Suflet drag și prețuit de Dumnezeu, aș vrea să spun că nu la voia întâmplării ți-a pus Dumnezeu pe inimă să te oprești în dreptul acestui video și asculți un cuvânt din partea lui Dumnezeu, pe care Dumnezeu mi l-a pus pe inimă, care se numește alege să mergi după Isus. Nu uita, alege să mergi după Isus. Psalmul 1, uite ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi. E o fericire pentru persoana aceea care alege să nu se ducă la sfatul celor răi. Nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așează pe scaun celor batjocoritori. E o fericire pentru sufletul lui. De ce? Pentru că nu se otrăvește inima, sufletul, cu lucrurile care nu ajută nimic, care nu zidește. Ba din contră, îți împovărează inima. Și omul acesta care nu alege să meargă la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așează pe scaunul celor batjocoritori, el trebuie să facă ceva. De aceea eu am zis, alege să meargă după Isus. Și ca să alegi să mergi după Isus, nu poți să mergi oricum după Isus. În primul rând trebuie să magazionezi cuvântul lui Dumnezeu, adică să strângi cuvântul lui Dumnezeu unde? În inima ta. De ce? Pentru că El te va ajuta să mergi mai departe. Versetul 2 spune în următor: ci zi și noapte cugetă la legea Lui. El este ca un pom sădit lângă un izvor de apă. Omul care alege să meargă după Iisus Hristos, ce face? Cugetă zi și noapte la ce? La legea lui Dumnezeu. Și când el cugetă la legea lui Dumnezeu, el se roagă, el citește, el are o relație profundă. Și acum vine cuvântul Dumnezeu și ne întărește în privința aceasta, despre cuvântul Dumnezeu. Psalmul 119, versetul 11, spune în felul următor: strâng cuvântul tău în inima mea. De ce? Ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Când strângi cuvântul lui Dumnezeu în inima ta, când cugeți la legea lui Dumnezeu, El te va ajuta, cuvântul lui Dumnezeu, să ieși biruitoare din probleme, din încercare. Iar versetul 105, tot din acest psalm 119, spune cuvântul lui Dumnezeu în felul următor: cuvântul tău este pentru mine. Pentru cine? Pentru cel care alege să meargă după Iisus Hristos. Da? Ce este? O lumină, este o candelă pentru picioarele mele și o lumină pe cărarea mea. Cuvântul lui Dumnezeu îți luminează mintea ca să știi ce decizii să iei când ajunge în necaz, când ajunge în probleme. Și eu zic, Doamne, luminează-ne mintea și ajută-ne să avem o relație profundă cu Tine. Amin? Domnul să te binecuvinteze. Amin.